la asta, bă, Alex. Ce cu ea? Să moră el, fugi! De inconștiență, dar conduce. Deci îți dau la Gabor să doarmă. Dar nu-mi place, trebuie să mergem mai în față, că am privire la vama și nu-mi place să o văd. Da, morți. Da, hai să o întrebare ca să știu. Noi pe unde umblăm cel mai? Pe unde vă place? Fane, vezi că te auzi din ce rău. Pe unde vă place să umblăm, gen? M-a scuzat? Păi ție unde îți place? Nu știu, gen... M-am dat din greșeală. Nu, gen, ce Hai că-ți joburi dau ilegale, apă. știți? Gen, ce vă place, ca să știu ce fac. Aolo! Păi, Am ori murit și țigări, n-am ținut, hai, ori... rapid, Pentru, iarbă. avem un task pentru sindicat pentru diseară. Dacă poți să ne ajut și tu, trebuie să la faci magazin. iarbă. Aha. Mai am eu niște 18. Fane, ai iarbă sau bani ilegali să ne dai și nouă, că avem task. Am 18 iarbă. Bun, Iarbă e bună. trebuie pentru sindicat, dacă nu o să ne luăm, Cât? o să ne se șargă 300 ne organizația de trebuie Păi și... pe tabletă. Ai bani ilegali, Fane? Nu, n-am. No. I-au furat pe toți. Fane, poți să te duci să faci și tu iarbă, că îți dau eu banii de cannabis. Da, dar gen, cum se numește? Cât avem până acum? Bossule, medic, tu ai iarbă? Cât avem până acum iarbă, Nu mă? trebuie. Eu cât am până acum am 5 diamante, e un task făcut, mai am 7.200.000 ilegali, alt jumătate de task făcut și mai am nevoie de 300 de iarbă și n-am. Da, te uit. Deci ne mai trebuie numai iarbă. Trebuie și 7.200.000 bani legali. Da, sunt familie. Bani legali? Mi-ar trebui și o săgeată, sincer. Poți să te oferi, nu e nicio problemă. Zic cum fac. Geata, bagă-l pe băiatul ăla nou. Fii atent, Faci îți dau, săgeată.